La Chișinău a fost organizată astăzi Ziua Ucrainei în Republica Moldova. Scopul evenimentului este de a fortifica cooperarea dintre cele două țări vecine. În acest an, festivalul are un obiectiv mai important, de a uni cetățenii Moldovei și Ucrainei în jurul valorilor de pace, asistență și sprijin reciproc pentru a promova dezvoltarea dialogului intercultural și a parteneriatului dintre cele două țări. Evenimentul a început cu intonarea imnului de stat al Republicii Moldova, după care a răsunat și imnul Ucrainei. Ucraina trăiește acum timpuri dificile. Sunt recunoscător Congresului Național al Ucrainenilor din Republica Moldova și partenerilor pentru ajutor și susținere. Republica Moldova, o țară mică, a demonstrat că are o inimă mare. Evenimentul a fost organizat de Congresul Național al Ucrainenilor din Republica Moldova cu susținerea Ambasadei Ucrainei la Chișinău și a Agenției Relații Interetnice. Poporul Republicii Moldova, în aceste grele zile, a fost și este alături de cetățenii ucraineni. Noi am susținut și vom susține tot pentru a construi un stat democratic. Ucraina apără nu doar teritoriile ei, dar și viitorul democrației pe întreg continentul european, viitorul Republicii Moldova. Noi în continuare vom susține cetățenii care fug din calea războiului și vin în țara noastră. Pe parcursul zilei, oaspeții evenimentului au avut posibilitate să guste din bucate tradiționale ucrainene și au avut parte de un concert.